Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod de Minecraft pe server. O să jucăm niște 1v1, o să încerc. Sau, nu, hai, uite, prima dată. Deci, hai ăsta. What? S-ar putea să am puțin lag, pentru că îmi instalez skill și mai e ceva până să se instaleze. Așa. N-a început de... hai că e bine. Hai să dăm și noi puțin sonorul. Ioi. Mă bate ăsta. What the fuck? Cum merge ăsta? Și pe unde merge în primul rând? Așa. Deci hai să ne etalăm skill-ul nostru de arc. What? Nu mai contează. Bum. Deci azi nu știu dacă o să mai pun un episod sau ceva. E posibil, dar nu sigur. Am ratat. N-am voie să ratez așa. Nu! Bă, dar toți numai pe mine, mă. Păi... Pe pișamaș pe ei. Dă jegoși. What? What the fuck? Am lag. Of. Da, se vede că îmi instalez. Mamă, dacă aș fi avut... Ăsta-i, mă? Da, da. Joci tu un 7 FPS-uri și câștigi. Hai, dă-te încolo. N-ai, mă, cum. Se pare mi s-au schimbat hub-ul. Da, l-au schimbat. O, ce design șmecher. Botonașe, botonașe. Dar nu sunt foarte sigur dacă l-au schimbat, că nu m-a interesat foarte mult. Și. Aha! Of. What? What? Știi ce nu-mi dă săgeți? O, uite-i. Dă-i toți pe Bogdan. Bogdan are nici săgeți, nici nimic. Săracul de el. Eu nu primesc săgeți, nu. Deci niciun kill. Bă, dar de ce nu-mi dă săgeți? Da, nu pot să văd FPS-urile. Hai, acum, chiar serios. Deci, în momentul ăsta îmi închid instalarea. Și ar trebui să meargă mai bine. Uite-l, boss.
știu câte kill-uri am avut. 5. Păi s-a văzut, mă, că aveam instalarea aia. Sper numai să nu se vadă cu lag pe filmare, atât. Poate mai dau de Cipri, Rocipri Gamer. Rocipi Gamer, de fapt. Poate, lol. Poate mai dau de el să mai jucăm în Robocraft acolo. Să filmăm. Depinde și eu dacă am chef sau dacă n-am chef sau dacă îl găsesc, că el se joacă CSGO acolo. Da. What the fuck, de ce merge atât de prost Minecraft-ul? Da, bravo! În schimb, parc fix acum. Bă, să mor eu, cred că ăsta are aim. Să mor eu, dă nu. Uite-l, mă, cum dă! Bă, ori o fi un hacker, ori nu știu. Cam un lag infernal. Uite-l, mă. Ni la el. Bă, cum n-am nimerit pe niciunul? Bă, boss! Fac, da. Cu lag mai merge, mă, da. Uite-l, mă, da, de unde dă ăla, cred că are hack. Sau are lag. Nu știu. Tot ce se poate. Cât am jucat? 7 minute, ia. Hai să mai închid și eu ce mai am în vară. Atâta mai am în vară. Gata. Bar hub. Deci. Ne troznim degetele înainte de 1v1. Și să... What? Oh. Cum arată? Dar era mai șmecher înainte. Da, caps locul. Ai de capul meu. Da. Ia uite, mă, skin-ul lui ăsta, cum îl mai cheamă, lui Andy. Ia uite câte săgeți are în cap. Da. Bravo mie, câte săgeți are în cap. A, deci nu numai eu sunt ăla care am lag. Q-reflex, ia uite-l. Hai să intru în asta. E, nu mă mai lasă să mai dau în arene. Edi joacă. Se simte. Oi.
What? Ăla-i. Mă, hai să te vedem. Hai, Eddie joacă. Ia uite. Nimă că mă nimerește de acolo. Bă, ești handicapat. Deci, odată, dădu prin perete. Bă, ești nebun, deci nu mă lasă ăștia să intru. Ioi! Cât am filmat? Mai fac un 1v1 și atât. 11 minute. E destul. Of. Poate intră cineva în Arena 28. M-a apăsat pe contul. Oh. Da, las pe acolo, nu-i de mine. Deci am zis, ăsta și atât. Atât. Mă, atâta mai jucăm azi. Eu, dar nu l-am văzut pe ăsta de... Ai de capul meu, mă bate ăsta. What? What? Da, nu înțeleg. Mă rog, deci, dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să apăsați butonul de like, comment, subscribe și noi ne revedem